Bună toată lumea și astăzi suntem la un video de Skywars cu Sheban. Și în sfârșit am o pauză de construit Lego ăla cu mii de sticăre. Ne putem ataca când vrem noi. Deci Yo, diamantul ăsta. De ce e posibil să distrugi toată baza ta ca Skywars? E mai bine așa, sincer. Se aude tot timpul în casa mea. Am un inventar full. Yo, kiddo. I am dead. Oh, am făcut un 5 block jump. Oh, na! Acum îmi faci tu hit-uri după ce îmi faci timer. Easy. Oh, stai, even. Ai deja ieșit? Nu, aproape am ieșit. Ok. Mă, de-aia dată trebuie să-mi dai mie timp când sunt în mijloc. Hai că mai trecem să mai jucăm încă o dată pe SMP de YouTube. Da. Oh, da, ar fi tare. Ai uitat pe el. Nu. Eu chiar m-am gândit ieri și altă ieri. Și astăzi despre... Deja 3 golden apple-uri e crazy. Ce să se iau de obicei, fai respect? Unde mi-e de fapt ăla la chest? Aici. Era... Niciun XP serios. Oh, am primit jackpot-ul ăsta, e cel mai bun chest de Skywars din istoria Skywars. Cam 4 bucăți de diamond. 4 bucăți de diamond. Da. Am jucat pe noi nu știu pe Bedrock. M-am jucat în ultimul timp extrem de mult Bedrock și am făcut bridging ca pe Bedrock. Oh, you're cooked, boy. Where the hell are you, kiddo? Oh shit. Oh, lag. Nici... mai îți dau o șansă. Da. Îți dau o șansă. Mănâncă. Ok, stai. Eu trebuie să-mi scot din inventar. O șansă. Da, îți dau o șansă. Oh, deci... Pot măcar să fac... Ok, și eu. Lasă-mă pe mine și... Te-am lăsat. Easy. Asta e 1.8. Oh! Suntem pe Hypixel. Ce versiune de Minecraft este asta? Foarte greu. Oh, de-aia! Cum am înțeles? Oh, și a doua e cel mai bun chest din istoria chesturilor. De ce am... Dă-te de aici. Nu, Fire Spec Sword. Era... Sword? Oh, așteaptă, am dat leave. Bro, ai făcut lus la Fire Spectre. Nu. Ce trebuie? O să mă ataci direct. Da. Wait, what are you doing, kiddo? Winning this game. Nu tu.
nu știu, acum nu m-am descoperit că există kituri pe Hypixel. Wow. 4 golden apple-uri. 4 Ok, golden te-am apple-uri. plătit. Dogo. Bro, Ei, ce- eu te Fire aspect! Fire aspect! GG's. Aproape am făcut leave party din greșeală, am avut. Câte runde mai facem? Nu știu încă 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uite la mine a nins. De când știi că există kituri? Nu știu, 2024? Deci why didn't you tell me? Credeam că știi dinaintea mea. No, Oh, fire aspect! Oh, you're cooked, buddy. You're cooked. Fire aspect wins every battle. Plus lava. Fire aspect plus lava. You're cooked, buddy. You're cooked. Dar eu am apă, asta e problema. You are cooked, I have water. I have water kilo. I have to activate my auto clicker hands. Ok, apa nu mai am folosit chiar așa de mult. Primeai 2 hituri în loc să pui la... Cât mai... Da, se pare că eu am câștigat cam fiecare rundă până acum. Una am câștigat eu, dar aia a fost... Aia nu prea a fost cinstit, să zic așa. Ok, și baza ta? Eu deja sunt pe partea ta. Dar eu niciodată... Listen up, Kiro. You better get down. Tu știi că eu am protection. Bro, boss! Dacă nu faci un spamming, dar câtă inionavi ai? Mă pot opri de râs. A fost funny. Ți-am dat spam. Dar eu chiar n-am nimic să fac dacă îmi dai spam. Dar știu, dar a fost funny. Dar eu nu mai iau totul din chesturi. Oh, shush. Bro, aveam loot bun. Trebuia să facem iarăși PvP. De ce am foc? Bro, what's happening right now? De ce sunt în foc? Bro, De ce ard? Nu știu. Încă ars. Nu mai. Sunt iarăși deja pe partea ta. De pe altă. I don't want to die last time. Știi ce s-a întâmplat data trecută? Ți-am făcut spamming. Ok, bine. Oh, shit. Nu, ai avut noroc atât de mare. Da, da. De fiecare dată când ai câștigat, m-ai aruncat în void. Play again? Habar nu am. Video, nici nu au trecut 10 minute. Trebuie un video de 20 avitare. Nu. What the hell? Oh my god. Am sărit. În cel mai rău moment. Când am aterizat pe pod, am sărit instant, din păcate, și asta înseamnă void, că m-am dus în fața. Adică nici nu puteam să fac după ce am făcut greșeala, că mi-am dat seama când era prea târziu. O așteaptă, pot să-mi dau speed, să iau chesturile și mai rapid. O, am big brain. Știam eu, de-am auzit. Fire aspect. Dar tot timpul.
tot timpul când câștigi eu cad în void. Care-i faza? Trebuie să câștigi ca într-o luptă. Oh, m-am dus la lobby. Oh, m-am plictisit. Da, m-am plictisit Ultima cumva. oară. Ultima rundă. Până jucăm Skywars cu alți oameni. No. Haide. E funny. Skywars nu pierd. Bă, da? Oh, aproape am... Oh, am avut lag. Am avut lag! Oh, Am făcut I cooked you very hard. I spammed extremely. e prima dată când ai câștigat, wow! Când ai câștigat corect. E și tu în mijloc. Yes. Oh, cel mai rău chest. Niu. This was just looted. Niu. Niu. A? Cum îți place? Când faci running. Aia a fost strategie. Asta a fost pur și simplu la care No. ai făcut golden running. Ba No. da. Nu? A fost strategie. Am avut o strategie să mai iau un CS și mai acolo să te lovesc. Facem 2-3 runde de Skywars așa și mai acolo închidem filmarea. Că e deja, cred că, nu știu, 15 minute? Ok, facem teaming, e bine? Da, facem foarte mult teaming. Nu se... Ok, nu facem deloc teaming. Glumea, du-te tu în chestul din dreapta, eu mă duc din stânga. Bro, i-am primit 2 golden apple-uri. Tu câte Tu ai golden apple-uri? Eu n-am nimic. Niciun golden apple, stai. Bro, eu sunt stacked. Vrei niște loot? Ia asta. Și un iron sword. Ai un iron sword? Ți-am dropat un iron sword. Trebuie să luăm resurse de pe hartă. Cred că fac bridging la noi. Nu fac. Bro, încă mai multe diamante. Sunt 3 diamante pe fiecare. A făcut. Ai grijă în spatele tău. Din spate. Din spate. Da, trebuiam să mănânc un golden apple. Și mai acolo vreau să mă întorc, dar m-a lovit înainte. First round out of 3. Da, pot să... Nu știu, tu să schimbi cam tot timpul skin-ul. Eu sunt cam singur că nu și-a schimbat skin-ul de când l-are pe ăsta. De când l-a pe ăsta. Tu iei chestul din față, eu mă duc sub
underground. Hai să facem mită. Hai să facem mijloc. Hai să facem mijloc. Eu iau chestul ăsta cu... Oh, na. De jos. Hai de mijloc. Da, fac Miș- bridging. Acolo e o persoană, ai grijă? Oh, ajută-mă. Iau un chest. What the fuck? Ce s-a întâmplat? Am câștigat o luptă. Te-ai murit? Ai grijă că zboară un semn. Oh, nu. Vezi patul care îl țin. Vezi un pat care zboare în fața ta. Nu? Acum? Nu văd. Că tu ești invizibil pentru player. Ce ai murit? Dar patul nu e invizibil. Ce? Pentru mine este. Ok, Bro, stai. nu este crafting table pe hartă până acum. Un kill până acum nu e rău. Ok, o să iau avut grijă că ăsta care m-a omorât pe mine e players left 2. I would better stack up. Nu! Dacă nu-mi dăgea... Am pus blocul ăla că vreau să fac clutch. De ce a tras la mine? Ultima rundă. Da, ok. Hai să mai încercăm o dată în mijloc. Mhm. Eu am avut un dezavantaj tura trecută. Ăla a avut un Iron Sword și un Golden Apple și eu am avut un Golden Apple și un Stone Sword și tot am câștigat. Mai de mult când am jucat cu Albert Bedwars și câștigam fiecare rundă. Da, era frumos. Erau vremuri frumoase. Asta mea. Hai să stăm la bază tura asta. Mă refer... Oh, am primit jackpot-ul! Bro, îmi trebuie 3 fishing rod-uri. Așteaptă, fac bridging la noi, cred. Da, sus. Nu se pune. Ce? Nu se pune de rău. No. Bro, dar bro, ce vrei să facem? Dar tot a fost o rundă. It was a round. Ultima, te rog. You are referendum now, do you know that? Ce? Ai ieșit? Serios? De ce? Da. De ce? Din cauza că ultima a fost ultima. Ultima rundă a fost ultima. Hello. Ăsta mă joc cu Gonzola... Nu, Gonzalox 121. Golden Apple? Ok, nu vreau să fac bridging, că nu știu că teammate-ul meu pariu că nu e bun. Și ăștia deja trec pe partea noastră. Golden Apple? Ăștia deja trec pe partea... Ah, nu, au trecut la aceeași. Ăștia vor să treacă la noi? De ce trece toată lumea la noi? De ce trece toată lumea la noi? Tu vrei să fii atacat cumva? Bro, ăla ce knockback mi-a dat? Mi-a dat 3 blocuri knockback. Ok. Și ăsta a fost video de astăzi. Și ne vedem următoarea dată. Pa!